Salutare fraților, ăsta este al doilea clip. Am ales să postez reacții. Am ales să postez așa puțin horror pentru că, na, așa. Noi acum o să vorbim cu fantomele. Hai, spuneți. Dacă sunteți prin preajmă. Reflecțiile înșală. Reflecțiile înșală. Ne-a și răspuns, ce dracu. Ia, bate ăla la maxim a bătut. Bate ăla. Uitați. Dacă sunteți aici, dați-ne un semn. Da. Vă rugăm, nu este obligatoriu. Nu uitați să vă abonați la canalul nostru principal. O să vă lăsăm un link. Acolo o să postăm tot așa, ghost hunting, paranormal. Dacă sunteți prin apropiere, dați-ne un semn. Dați MF-ul până la roșu dacă sunteți prin preajmă. Da, dar poate n-ai forță să ne dai până la maxim. A zis că îl cheamă Josh. Uitați acolo la telefon. Uitați, dă camera mai aproape. Acolo, primul. Da, să știi. Da. Uitați acolo. Prima. Hai să mai puneți întrebări. Pune o întrebare. Cum ați murit? În ce an ați murit? Stai să ne răspundem. Stați să ne răspundem. Dacă vă place, dați like și subscribe. Și o să postăm. O să mai postăm acest gen de videoclipuri pe canalul nostru principal. O să vă lăsăm un link cum se cheamă. Sandra. Poate așa o chemă. Pe soția lui. Sunteți mai mulți? Sau asta e soția dumneavoastră? Așa o chema pe soția dumneavoastră sau... Și dacă mai vreți reacții la ceva la ceva horror, da, scrieți în comentarii. Wow, o bătut la roșu, bă! Bă, ia în apropiere. Canon. Ce înseamnă canon? Nici nu știu. Canon. Poate sunt mai mulți și astea sunt niște nume, poate. Haideți să facem prezentarea, că am uitat. Eu mă numesc Eduard. Pe mine mă cheamă Alexandru. Eu mă numesc Marius. Și să vă mai spunem niște întrebări după Noi nu știm nimic despre locul ăsta, n-am știut că este bântuit, am mai venit odată aici. Am mai venit odată off camera și s-a întâmplat niște lucruri stranii. Nu știu ce se întâmplă. După ce vom pleca de aici, nu aveți voie să ne urmăriți. Sau să ne bântuiți, sau să ne atingeți. Sau să ne faceți lucruri rele. Mai pun o întrebare, Marius. În ce an ați murit? Sau de ce ați murit? Dați MF-ul la roșu dacă vreți să plecăm. Dacă nu vreți să plecăm, lăsați MF-ul jos. Adică... Dacă vreți să... Vreți să plecăm? Dacă vreți să plecăm, dați MF-ul până la punctul roșu. Și dacă nu vreți să plecăm, dați MF-ul până la galben. Cai. Parcă poate o murit din cauza cailor. Păi asta am vrut să zic și eu. Bă, stai că bate EMF-ul. Da, stai că doar mi s-a... Ați murit din cauza la cai? Dați EMF-ul la roșu dacă... Bă... Da, am murit. De asta am murit, înseamnă că da. Ia, câteodată ne răspund și de prin EMF.
Înapoi. Înapoi. Vreți să mergem înapoi? Eu o să mă duc să fac niște pași înapoi. Am făcut câțiva pași înapoi, dar nu știu ce se întâmplă. Sau să ne uităm înapoi? Bă, dar vezi că e fain rău, e interesant, nu știu. Înapoi, Kai, Bernadette, Kenan, Sandra, reflexiile înșală. Juice. Reflexiile înșală. Cum adică? Puteți să ne dezvoltați? Puteți să ne dau mai multe detalii, vă rugăm, nu este obligat. Agitat. Agitat. Sunteți agitat? Dacă sunteți agitat, bateți roșul la galben. Uă, Din ce cauză sunteți agitat? Noi v-am agitat? noi nu vrem să vă facem rău. Nu am Noi am venit. venit doar să discutăm. Da, noi nu am venit cu voi, vreo intenție rea. Bă, o bătut la roșu. O bătut până la... Cred că e agitat din cauza noastră, că a bătut. Ai leu. Sau pașe, parcă. Bă, dar să știi. Parcă s-aud pași afară, mam, și noapte. Da, mai și plouă. Nu știu dacă se aude pe filmare. Cizme. Cizme. Ne trebuie cizme pentru ploaie. Bă, dar nu vezi că Bă, bate dar ăla chiar la roșu? când am zis de ploaie, au zis cizme. Da, și mai bătea și ăla la roșu. Sau ascultați cizme dumneavoastră. Sunteți o femeie sau un bărbat? Bateți la roșu dacă sunteți o femeie. Și la galben dacă sunteți bărbat. Bă, încearcă să bată. Da, eu mă uit înapoi, că am să aud ceva. E bărbat. E bărbat, da, chiar, e bărbat. De ce ați venit în acest loc, în această seară? Ne puteți spune mai multe informații? Unul dintre noi vă Sperie. Bă, o bătut. o bătut înseamnă că da. Tu. Da. Doi dintre noi sau toții? Dacă cu toții, dați MF-ul la galben. Naruci de mlaștină bântuite. Nanuci de blaștină bântuite. Ne puteți da mai multe informații? Război. Război. Ați murit în război cu cizme? Ce prost ești. Cum poate să moară în război cu cizme? Da, păi în război ce are picioare? Da. Ia! O zis că da. Noi imediat vom închide și clipul.
Da. Haideți, noi vom pleca. Nu aveți voie să ne urmăriți, să ne bântuiți familiile pe cei dragi, nu aveți voie să ne faceți lucruri rele și vă mulțumim pentru că ați comunicat cu noi. La revedere! La revedere! Dați un like acolo. Da, dați un like, eu o să vă las. Dacă mai vreți acest gen de episoade, dați like și noi vă lăsăm. Pa, pa!